Județul Satu Mare se află pe poziția a patra la nivel național în ceea ce privește sporirea spațiilor verzi. Datele au fost furnizate de Institutul Național de Statistică și arată că din 1991 până anul trecut s-a înregistrat o dublare a suprafețelor verzi înregistrate la noi în județ. Concret, dacă la nivelul anului 1991 existau puțin peste 200 de hectare de spații verzi, după 20 de ani s-au luat în evidență 368 de hectare la nivelul localităților din județul Satu Mare. Preocuparea pentru creșterea suprafețelor de spații verzi se vede la nivelul fiecărei primării, la care, de exemplu, investiții au fost făcute în parcul dendrologic și grădina viilor, în timp ce 2,5 milioane de lei au mers spre refacerea spațiilor din mai multe cartiere din municipiu.